În calitate de senator român, am răspuns astăzi invitației domnului Franchini și firmei Franchini Aceai să participăm la evenimentul Ziua Porților Deschise. Este, în primul rând, un semn pe care statul român îl dă investitorilor italieni, un semn de recunoaștere a valorii și a seriozității în afaceri pe care ei o au atât în România cât și pe plan internațional. E un semn al recunoașterii întregii investiții pe care Italia o face în România prin oamenii de afaceri, în sensul că Italia este în primele 5 țări în colaborare economică cu statul român. E un semn că și specialiștii, oamenii, inginerii, muncitorii sunt recunoscuți ca buni profesioniști și e un semn clar că piața italiană a primit cu brațele deschise și forța de muncă română în condițiile în care, în general, și în România și în țările din sud-estul Europei au existat probleme economice grave. Sigur că momentul este important și pentru că este o criză economică care a cuprins și Italia și România, însă cu investițiile pe care Franchini Aceai le-a făcut atât în Italia cât și în România, cu inteligența pe care a investit-o și cu specialiștii români și cu specialiștii italieni, sunt speranțe reale ca lucrurile să iasă din criză.